ajutor din locașul său cel sfânt și să te sprijine din Sion, să-și aducă aminte de toate darurile tale de mâncare și să primească arderile tale de tot. Să-ți dea ce-ți dorește inima și să-ți împlinească toate planurile tale. Atunci noi ne vom bucura de biruința ta și vom flutura steagul în numele Dumnezeului nostru. Domnul să-ți asculte toate dorințele tale. Știu de acum că Domnul scapă pe unsul său și îi va răspunde din cerul, din locașul lui cel sfânt, prin ajutorul autoputernic al dreptei lui. Unii se bizuie pe carele lor, alții pe caii lor, dar noi ne bizuim pe numele Domnului Dumnezeului nostru. Ei se îndoaie și cad, dar noi ne ridicăm și rămânem în picioare. Scapă, Doamne, pe împăratul și ascultă-ne când te chemăm. Amin. Slăvit să fie Domnul. Aș dori ca să reocupăm locurile, să putem să urmărim și să ne bucurăm în dimineața aceasta. Aș dori, nu ca în primul rând să îi mulțumesc că Domnul Iisus este cu noi aici, fraților, și El este musafirul și oaspetele nostru care vine și ia parte împreună cu noi la această bucurie care cred că cu toții știm că în dimineața aceasta familia Verghinaș a hotărât ca în locul acesta, la Biserica Betel din Freiburg, să facă binecuvântarea copilului și a micuțului lor copilaș, Marco. Și pentru asta noi ne bucurăm și cred că și dumneavoastră vă bucurați, că știți cum este. Este o bucurie aici la Hochdorf, este o bucurie acolo sus în ceruri, că Domnul Iisus este Cel care este la cârma tuturor lucrurilor. De asemenea, ne bucurăm că avem printre noi niște prieteni mai vechi care îi cunoașteți sau nu îi cunoașteți. Îi spunem un bun venit fratelui Vasile Topan, care este un evanghelist, este un rob al Domnului Iisus Hristos, ca și noi. Cred că și noi suntem la fel. Nu avem titulatură sau avem predilecție pentru a ne da titluri și a ne da funcții sau fel de lucruri. Noi suntem oameni care lucrăm împreună cu Domnul Iisus Hristos. Amin. Asta este important. Asta să ne fie țelul nostru al alergării noastre. Indiferent de unde facem parte. Indiferent din ce biserică faci parte. Important este ca țelul nostru să fie ca să ajungem acolo sus cu Domnul Iisus Hristos. În rest, nimic nu ne diferă și nu ne pune într-o altă postură. Deci, cum am spus, mă bucur că l-am pe fratele Florin din nou pe aici. Nu l-am mai văzut de mulți ani. Chiar mă bucuram. Este aici din Trossingen, în Biserica Philadelphia. Mă bucur că este și fratele Mihai aici împreună cu familiile lor. Ei sunt prieteni de-ai mei, pot să spun. Chiar nu ne-am văzut de mult. Este și Alin, care s-a botezat aici în urmă cu 3 ani de zile, împreună cu soția lui, și mă bucur că în minutele următoare și în timpul în care au rămas ne vom bucura cu toți. Suntem care ne cunoaștem și care nu ne cunoaștem. Dar să știți că Domnul este Cel care ne cunoaște pe fiecare. Sunt și frați care au venit aici în locul acesta, mă bucur, care nu le cunosc numele, dar probabil Alin o să ne facă prezentările, o să ne cunoaștem. Acum aș dori doar ca în continuare să lăudăm pe Domnul cu o cântare în comun, ca fiecare să poată să laude, după care îl vom ruga pe fratele Mihai de la Trossingen, de la Philadelphia, să vină să dea un îndemn, Domnul să binecuvânteze, după care vom anunța din nou o cântare și ceea ce vom face. Aleluia.
să cânt și seara laudei. Cântă suflet al meu pentru Dumnezeu cel binecuvântat. A lui nume e sfânt, cântă cum nu ai mai cântat. Încetuiești, Doamne, la mânie, în dragoste ești bogat și ești bun. Găsesc că am 10.000 motive ca să te laud și tuturor să-mi spun. Cântă suflet al meu pentru Dumnezeu cel binecuvântat. A lui nume e sfânt, cântă cum nu ai mai cântat. Iar când sfârșitul îmi va fi aproape, puterile când îmi vor slăbi, al meu suflet va cânta continuu. Ca 10.000 de ani și-n veșnicii. Cântă suflet al meu pentru Dumnezeu cel binecuvântat. A lui nume e sfânt, cântă cum nu ai mai cântat. Cântă suflet al meu pentru Dumnezeu cel binecuvântat. A lui nume e sfânt, cântă cum nu ai mai cântat.